mergem mai departe. După casa 18, da, trecem în casa 19. Și uite că după toate aceste 3 case, etape pline de emoții, prin asocierea cu un prieten, da, prin schimbarea destinului în viața noastră, asocierea cu un prieten, crearea unei noi comunități, da, de prietenie, putem spune că în casa a 19-a, turnul, aici putem vorbi de creșterea la un nivel spiritual, crearea unei comunități, crearea unei cetăți. Casa se intitulează turnul, dar putem vorbi de crearea unei cetăți, pentru că am creat o prietenie și asta ne duce, vedem acest vârf al turnului spre cer, da? Care ne îndreaptă iar, ne îndreptăm iar atenția spre cer. Am spus creștem în creștere spirituală, creșterea, succesul, faima renumelui, da? Pentru că creăm o comunitate strânsă, o cetate. Dar totodată acest turn vorbește și de o izolare. Putem vorbi de închiderea într-o închisoare, într-un spital, într-o clădire, și creșterea la nivel spiritual presupune închiderea într-un templu, într-o biserică, da? Tocmai pentru a sta și a învăța și a studia și a te cunoaște pe tine în interiorul tău, sau închiderea într-o instituție, spital dacă vorbim de sănătate, într-o instituție de închisoare. Asta depinde de, pentru că aici avem cărțile din jur care ne pedepsesc, da? În funcție de cărțile din jur putem vorbi ce fel de instituție este vorba, cât de ne înalță spiritual sau cât că până la urmă și o închisoare, stând închis acolo, începi să îți recunoști faptele și să meditezi, să contempli ce ar fi trebuit să faci bun sau ce ar trebui să faci în continuare bun când vei ieși din acel turn, din acea închisoare. Închisoarea poate fi atât o instituție, da, creată, sau tu însuți te închizi în sinele tău, pentru că ai fost trădat de prieteni, în funcție de ce fel de prieteni ai aici, care nu ți-au păstrat secretele, da? Am spus acest turn, în funcție de cărțile din jur, poate fi simboliza acea instituție care te înalță spiritual și creezi o comunitate, da? Sau, din contră, avem aici, în jurul turnului, de exemplu, domnul și doamna, da? Adică personajele pentru care se face etalarea, dacă este vorba de un bărbat sau de o femeie, consultantul, consultanta, care au nevoie de acest turn pentru a crește spiritual. Avem aici alături grădina, la fel, care vorbește de o simbol al armoniei. Am stat acolo închiși în interiorul nostru sau într-o instituție, o școală în care am învățat să creștem, să ne elevăm. Și da, învățăm și acele legi ale pedepsii sau cum coasa care ne învață acea lege a timpului, când semănăm, când secerăm, da? Tocmai pentru a ajunge un domn, o doamnă, în înalta societate avem nevoie să stăm închiși într-o instituție de învățământ, da? Ca apoi să ieșim în societate. Urmează casa 20, grădina. Ori aici, în înalta societate, da? Pe vremea doamnei domnișoarei Lenormand, aici în grădinile publice se întâlneau oamenii din înalta societate, își manifestau cultura lor și o expuneau arta prin scris, da? Pentru că avem aici pe această linie cartea, arta actoricească, meșteșugurile, da? Toate, felul cum grădina aceasta este frumos decorată cu fântână arteziană. Fântâna în sine ne duce la ideea de apă și de emoții, dar în medalion avem pică ca și culoare sau simbolul săbiilor, adică înălțarea spiritului, da? Avem aici 2 cărți succesive cu simbolul pică neagră, simbolul săbiilor, înălțarea spiritului, odată stând într-o instituție, închizându-te în sinele tău sau într-o instituție pentru a învăța și ulterior ieșind în grădina turnului, castelului, da? În care îți etalezi
cunoașterea, elevarea pe care ai asimilat-o. Și am spus că aici, în acest simbol al grădinii, în alta societate își etala prin ținutele lor, prin cultura pe care o manifestau, cunoaștere, artă, jocuri de societate. Mergem mai departe, casa 21, Muntele. Bineînțeles că după ce ai învățat într-o instituție, te-ai elevat social, te-ai închis în tine să te cunoști pe tine, ieși în societate, îți manifesti, interacționezi cu societatea, acolo cunoști și bune și rele, pentru că societatea te poate pedepsi. Aici putem vorbi de foarte multă certuri, bârfă, discuție, da? Dacă facem asocierea cu cartea Păsările, care poartă discuții, se ceartă sau, din contră, primești informații, da? Venind în alta societate, în care ești la fel, prietenii, societatea te poate fo în limba franceză înseamnă coasă sau înseamnă fals. Afli falsitatea oamenilor sau tu însuți sau societatea te elimină sau tu ești nevoit să elimini acele relații sociale care îți sunt false. Și bineînțeles că ce faci? Pleci în lume, dar pleci în pustietate, pleci pe un munte, ai de trecut obstacole, societatea și în alta societate. Concurența aceasta în expunerea artei pe care tu ai asimilat-o prin această casă 19, societatea te pune la probe, da? Ai de trecut probe, examene, teste și este acest simbol al muntelui, obstacole, probe, examene. Ești admis, nu ești admis, dai dovadă la fel de creștere înaltă, elevare înaltă, ai acea tărie de caracter să poți să urci din nou sau rămâi jos pe câmpie, da? Pe o pantă care te coboară. Odată trecută o probă, trecem în casa 22, drumul, cărarea, poteca. Ori în această casă avem o bifurcație, de fapt. Ne aflăm la o bifurcație. Poate fi asociată această carte cu regina de romb, adică regina de monede, sau faptul că ne aflăm la o bifurcație poate fi asociată cu arcana majoră îndrăgostitul, care are de făcut o alegere, da? Alegi, de exemplu, să urci, să treci o probă, să treci un obstacol, sau alegi o cărare mai care te duce, să spunem, către următoarea casă, șoarecele. Și aici vorbim la fel de comunitate, pentru că șoarecii sunt acele animale care trăiesc în comunități, se mulțesc foarte repede, își creează comunitatea lor, tocmai pentru a nu sunt animale solitare, așa cum este ursul, ci din contra sunt animale care trăiesc în comunități foarte mari pentru a se susține, pentru a nu fi pe cale de dispariție, pentru că aici avem deasupra vulpea care vânează șoarecele, da? Și atunci ești pe cale de dispariție și ai nevoie să trăiești în comunitate, să te mulțești, să fii susținut, pentru că ne aflăm aici pe această linie care începe cu, am spus, turnul sau poate fi o cetate și acolo membrii cetății, ai turnului, ei se dezvoltă, între ei se susțin. Deci, din această casă 22, drumul, alegi să pleci pusnic, alegi să urci, să crești, să depășești obstacole tocmai pentru a crește în societate, a crește spiritual, sau alegi să te asociezi cu cei de rang mai jos, cu masa de jos, cu oamenii care stau în societăți, în grupuri mari și în felul lor se susțin. Alegi la fel, această diagonală a vulpii, de exemplu, da? Care la fel creează o comunitate, dar
Un animal mult mai șiret, mult mai, să spunem, care știe să speculeze anumite lucruri pentru a putea crește, sau la fel ca și păsările care trăiesc, pentru că aici păsările ne duc, cresc în cuiburi, cresc în copaci, ori în partea aceasta șoareci, vulpele sunt animale de pământ, da? Care trăiesc în vizuini, în subsol și automat alegi ca și muntele să crești, să trăiești într-o comunitate, dar care te crește spiritual, sau alegi într-o comunitate care te învață de desubturile a tot ceea ce se întâmplă în marea societate, da? Toate lucrurile ascunse, pentru că vorbim de vizuini și acolo în vizuini sunt galerii, sunt lucruri ascunse, sunt drumuri care te pot scoate la lumină pe cărări neștiute sau știute de anumite călăuze, să le spunem în felul acesta. Mergem mai departe, deci din acest drum trebuie făcută o alegere. Trecem în casa 23, șoarecele. Face parte din această coloană, am spus, care este la mijlocul tabloului, șoarecele, și e această coloană a prezentului. Ori, am spus, aceste animale care trăiesc în vizuini ale pământului, vorbim de secrete, da? Vorbim la fel de obstacole mici, pentru că ei sunt o specie foarte vânată, da? Și ursul și vulpea sunt prădători ai acestor animale mici, rozătoare, da? Sau din contra, am spus că sunt rozătoare, pot fi dușmani care te rod pe la spate, pot fi hoți, putem vorbi de pierderi, da? Hoții, obstacole, sau putem vorbi de secrete, pentru că sunt animale care își creează vizuini, galerii în care își creează resursele lor pentru iarnă, da? Pentru perioadele mai iarnă, da? Perioade mai puțin favorabile pentru a supraviețui, au o capacitate de supraviețuire. Aici suntem am spus, această axă a prezentului. Atât vulpea cât și șoarece sunt animale care știu să supraviețuiască momentului prezent. Asta dacă au o sănătate bună, dacă sunt foarte conectați. Aici avem acest simbol al arborului, da? Deci trăiesc în comunități, arborele lor genealogic sau arborele care vorbește de o sănătate bună aici în prezent. Și bineînțeles, e vorba de o sănătate fizică, dar avem luna aici la bază și o sănătate psihică foarte bună, da? Mergem mai departe din casa 23 în casa 24 și vorbim aici de acest simbol al inimii. Ori inima e un simbol în conștientul colectiv care vorbește despre dragoste, emoții, sentimente, da? Și în medalion avem valetul de inimă, da? La fel un valetul de inimă sau valetul de cupe, da? Un simbol al iubirii, fericire multă, da? Cartea nu este foarte, să spunem, bogată în simboluri, e marele simbol al inimii, atât în medalion cât și pe cartea Lenormand. Aici avem această inimă înconjurată de o coroniță de flori, se face trimitere la acest buchet, da? Dacă este asociată, deci într-adevăr inima și iubirea respectivă, legătura de iubire este foarte bine susținută. Trăim în comunități, învățăm legea iubirii, da? Când trăim în comunități, învățăm legea iubirii. Când ne conectăm la legile Universului, una din legile Universului este legea iubirii. Altă lege a Universului este cea a morții și a renașterii, da? Altă lege a Universului este cea, avem aici norul, a stăpânirii gândurilor, da? Altă lege a Universului, vorbim aici, trecem mai departe în casa 25 a inelului sau a alianței, pentru că odată învățată această lege a iubirii, iubirea în comunitate, iubirea în familie, învățăm și
această inimă, vedem, da, merge pe diagonală, avem aici o comunitate prin simbolul vulpii și mergem mai departe, simbolul casei, învățăm iubirea în casă, în familie, da, care vine și o transmitem mai departe. Când vom ajunge la axa de jos, voi dezvolta. Din casa 24, îmi cer iertare, gândurile mele deja se împrăștie pe mai multe axe, dar vreau să rămân pe ordinea cronologică din casă în casă. Deci, din casa 24 trecem în casa 25. Învățând legea iubirii, ne creăm alianțe, uniuni, da? Dar această alianță și uniune vorbește și de karmă, pentru că e un simbol al inelului, al cercului și această ciclicitate a cercului, aici putem vedea un cerc, dar putem vedea și o spirală, ne duce la ideea de karmă, acele alianțe pe care le facem prin căsnicii, contracte, colaborări, prietenii, da? Pentru că vorbim aici de, am spus, se poate analiza în formă de L, alianțe de prietenii, alianțe la fel cu persoane cu care învățăm să supraviețuim. Avem o legătură karmică cu astfel de alianțe. Sau ideea de ciclicitate poate duce la monotonie, da? Ne învârtim într-un cerc, se creează o monotonie. Cercul creează și ideea de protecție. Plecăm de aici, suntem pe linia care începe cu această arcană, card al turnului, da? Turnul are o formă rotundă de cerc sau de cetate și e nevoie să fim protejați. Vorbește acest card al inelului. Avem aici în medalion asul de treflă sau asul de bâte. Este o energie de început, da? Pentru că intrăm într-o ciclicitate, într-o alianță datorită unei karme, dar acea karmă va trebui să învățăm să o transformăm în armonie, da? În dharmă. În funcție de cărțile care împrejmuiesc acest card al inelului, putem înțelege cu cine avem o karmă, da? Și ce ne aduce acea karmă. Ne aduce ceva bun sau ne aduce ceva rău. Mergem mai departe în casa 26. Casa 26, intitulată Cartea, simbolistica ne arată aici o carte deschisă, alte seturi de tarot ne arată o carte închisă. Aici ne putem, am spus, să vă lăsați intuiția, imaginația să lucreze și în funcție de simbolistica setului de tarot Lenormand pe care o folosiți, dacă acest simbol al cărții deschise vă vorbește, că din carte învățați înțelepciune, am spus că la început e nevoie să ne închidem într-o instituție, instituția corpului nostru, sau pentru că această carte, turnul, poate fi asociată cu arcana majoră, Casa Dumnezeu, da, care are un turn acolo simbolizat, și ne închidem într-o instituție, școală, bibliotecă, spital, închisoare, da, în care învățăm, din care extragem, da, anumite învățăminte. E nevoie să stăm, să citim, să aprofundăm cunoaștere, acest simbol al cărții, al studiului. Cunoașterea ne dezvăluie secrete. Prin acest card sau această casă, aici sunt multe secrete. Cartea ne aduce multe secrete, cunoaștere, studiu, înțelepciune, da? Pentru a putea să creștem către planul spiritual, stelele, avem nevoie de multă înțelepciune, cunoaștere pe care să o asimilăm, pentru a putea face față unei schimbări în viața noastră, moarte, renaștere, schimbarea mediului social, da? Felul cum ne alegem acei prieteni, trebuie să avem o cunoaștere, inclusiv o cunoaștere a relaționării în prietenie, a relaționării, a non-verbalului, cum citim cineva care ne este prieten sau ne este dușman, cu cine, alianța pe care am făcut-o însăși ne aduce o cunoaștere. Sau descoperim în alianța pe care am făcut-o, contract, căsnicie, colaborare, da?
contract de afaceri, acolo descoperim documente, semnăm documente, contracte sau descoperim secrete despre cei cu care ne-am aliat. Mergem mai departe. Casa 27. Trecem din această energie a studiului și a înțelepciunii aprofundată, acumulată, odată înțeleasă, cunoscută o carte, o cunoaștere, o învățătură, putem să scriem un mesaj, putem să scriem o scrisoare, da? În epoca domnișoarei Lenormand, scrisul scrisorilor, da? Practicarea editării scrisorilor era o preocupare uzuală, da? Ori era o artă, pentru că am spus că aici învățăm artele sau manifestăm artele pe care le-am aprofundat atunci când am stat într-o școală și ne-am dezvoltat. Practicarea scrisului și a caligrafiei era o practică uzuală, era o artă să-ți manifesti caligrafia, să transmiți un mesaj. Și avem aici o scrisoare sigilată, vorbim de sigilii, da? Pecete. Este foarte important, odată ce ne manifestăm iubirea și creăm un contract, o colaborare, o căsnicie, o alianță, să semnăm acel contract de alianță, da? Până și la căsnicie semnăm acele certificate de căsnicie și ne punem pecetea, sigiliul sau în mesajele transmise prin scrisori, o practică foarte uzuală, am spus pe vremea domnișoarei Lenormand, se transmiteau anumite mesaje codificate, da? Anagramate. Și încă o dată vorbim de secrete. Sunt două carduri la rând succesive care ne vorbesc de secrete, informații care ajung ca și cavalerul, dacă ar fi asociate în etalarea voastră aceste două cărți, e clar, o poștă, un e-mail, un mesaj care ajunge printr-o persoană foarte repede sau care trebuie să plece în funcție de poziționarea la trecut, la viitor, da, sus, jos a cardurilor în etalarea voastră. Un mesaj poate fi și asociată cu păsările, da? Mergem mai departe. Acest card, am spus că e soarea, informații, mesaje ascunse, codificate, anagramate sau, din contra, pot fi, se practica pe vremea domnișoarei Lenormand, acele scrisori care să devieze informația, să creeze comploturi, da? Doar printr-o singură scrisoare aruncată care creează un complot între, putem vorbi aici, da? Dacă avem, de exemplu, o asociere în etalarea voastră, un complot între domnul și amanta, da? Care să supere doamna, da? Amanta intervine între domnul și doamna, consultant, printr-o scrisoare care să intrige. Vorbim aici de o intrigă. Prin această scrisoare, ca și simbolistică, care poate aduce mari schimbări în viața noastră, da? Care ne poate aduce prieteni sau dușmani. Mergem mai departe. Bineînțeles, această practică a scrisorilor, care era foarte o preocupare uzuală, așa cum în ziua de astăzi folosim e-mail-urile, da? Bineînțeles că nu veți mai interpreta probabil în ziua de astăzi cu o scrisoare propriu-zisă, ci cu un e-mail, da? Un mesaj care poate veni verbal, în funcție cu alte cărți care sunt asociate sau care poate veni astăzi printr-un e-mail. Și urmează cardul sau casa 28-29.